Bine v-am găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii februarie. Dragii mei, eu sunt Ana Fotescu, astrologul vostru, aici pe canalul vostru de YouTube, dar nu numai. Vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă informez că acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți mai multe detalii, mai multe informații, doriți să aprofundați amprenta voastră astrologică, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi și prin intermediul cărora vom reuși împreună să deslușim tainele destinului vostru. Dragilor, mă găsiți și pe paginile rețelelor de socializare, respectiv Facebook, Instagram și TikTok, cu terapie prin astrologie. Luna februarie este o lună a iubirii, după cum bine știți, așa că doresc să urez la mulți ani tuturor vărsătorilor, să vă aducă această lună toate binecuvântările de care aveți nevoie, multă iubire, multă sănătate, împliniri și, bineînțeles, să vă găsiți direcția în acest nou an. Vă reamintesc faptul că dacă vă cunoașteți zodiile în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale, atunci ar fi benefic să ascultați și videourile aferente acestora, astfel încât să aveți o imagine cât mai amplă legată de modul în care luna februarie vă va influența parcursul. Haideți să vedem ce ne-a pregătit această lună. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Săgetător, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii februarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, începutul de lună își are atenția în segmentul transformărilor personale, al subiectelor tabu, al chestiunilor de ordin financiar, ale resurselor partajate cu partenerul de cuplu. Este o perioadă în care să vă gestionați cu atenție resursele financiare, în care să vă conectați mult mai profund la relația cu voi înșivă, la modul în care vă simțiți în raport cu partenerul vostru, în cazul în care vă aflați într-o astfel de situație. Dacă nu vă aflați într-o relație de cuplu, ei bine, trebuie să aveți atenție vis-a-vis de modul în care vă cheltuiți resursele financiare cu partenerii nepotriviți. Da? Mă refer la parteneri sau la relații de scurtă durată, la persoane care pot ajunge să profite de pe urma voastră. Așa că fiți mai atenți la oamenii cu care vă înconjurați. Mai mult decât atât, este benefic să acordați atenție și proprii voastre persoane la nivel de dezvoltare, la nivel de imagine personală, la modul în care vă simțiți în pielea voastră, câtă încredere, câtă stimă de sine, câtă iubire de sine aveți, la modul în care știți să exploatați oportunitățile care vin înspre voi pentru a vă dezvolta personal, pentru a învăța lucruri noi, pentru a vă extinde cunoștințele din punct de vedere informațional. Deci este o perioadă în care accentul se pune pe propria persoană mai mult decât pe ideea de relație cu partenerul sau pe orice altceva. Este vorba despre voi, dragii mei, la începutul lunii februarie. Mijlocul lunii va aduce în prim plan ideea de parteneriat. Dacă vă aflați într-o relație de căsnicie, ei bine, este un moment bun în care să reîmprospătați cumva atmosfera în cadrul căsătoriei, în cadrul relației voastre. Este un moment bun în care să veniți cu ceva nou, în care să vă exercitați pasiunea și, de ce nu, poate chiar să veniți în întâmpinarea partenerului cu surpriza sau cu propunerea de a face o călătorie împreună, de a vă reconecta,
de a face un curs împreună. Ideea este să petreceți timp alături de partenerul de cuplu. Pentru cei dintre voi care nu vă aflați într-o relație, este o perioadă bună în care să vă gândiți la ideea de parteneriat, de a vă asocia cu cineva, fie din punct de vedere profesional, în cazul în care aveți o afacere proprie, în cazul în care aveți anumiți colaboratori. Ei bine, acum este un moment bun în care să angrenați și mai mulți colaboratori sau să vă dezvoltați și mai mult ideea de afacere, de business sau parteneriate în viața voastră. Mai mult decât atât, partea bună este că Jupiter, marele benefic care se află în semnul opus vouă în zodia Gemeni, la începutul lunii februarie el iese din mișcarea sa aparent retrogradă, așadar resursele și șansele, oportunitățile se deblochează, așa că pentru cei singuri, atenție că pot apărea în prim plan persoane noi sau posibilitatea de a cunoaște pe cineva care să vă strânească interesul în plan amoros. Totodată poate fi vorba și despre a obține anumite foloase, anumite avantaje în semnarea unor contracte, în anumite asocieri pe care le faceți, în anumite colaborări, așa cum v-am spus. Deci o perioadă în care să fructificați cumva resursele pe care le aveți deja, o perioadă în care să vă deschideți către ideea de a vă dezvolta, de a vă extinde, fie relația din care faceți parte, fie relațiile profesionale. Mai mult decât atât, dacă nu sunteți căsătoriți, dar vă aflați într-o relație de mai mult timp, poate că a venit momentul să vă gândiți spre a face următorul pas în relația voastră. Așadar, un mijloc de lună concentrat pe ideea de parteneriate. În ultima parte a lunii veți fi ceva mai emotiv, pentru că în intervalul 21-22 februarie luna vă va tranzita semnul zodiacal. Iar acest lucru va pune oarecare presiune în sfera parteneriatelor, fiindcă finalul lunii aduce în prim plan nevoia de a vă conecta la un partener. Dacă, din nou, aveți cuplu, la partenerul de cuplu, dacă nu, nevoia de a fi într-o relație cu cineva. Doar că, fiind foarte încărcați din punct de vedere emoțional, puteți avea tendința să răsfrângeți aceste lucruri în cadrul contextelor sociale din care faceți parte. Dacă vă regăsiți la anumite evenimente mondene, dacă vă aflați în anumite contexte care necesită partea aceasta socială, mare atenție, pentru că puteți avea tendința de a vă exercita emoțiile într-un mod, să zic așa, nefericit. Fie să fiți prea impulsivi, fie prea dramatici, fie prea gălăgioși, fie prea repeziți, impulsivi, chiar ușor nervoși, fie prea înțepători. Deci cumva ceilalți să vă perceapă într-un mod negativ. Și atunci, benefic ar fi să conștientizați aceste stări prin care treceți, astfel încât să puteți să găsiți și soluțiile prin intermediul cărora să le diminuați, da? Astfel încât să faceți față contextelor sau evenimentelor sociale la care sunteți sau nu obligați să participați. Atenție, pentru că pot ieși la suprafață anumite lucruri pe care voi le-ați ascuns și care vă stresează foarte tare, iar ele acum cumva vor fi desconspirate și aduse public. Iar aceste informații vă pot strica imaginea, vă pot afecta inclusiv din punct de vedere profesional. Deci sunt niște chestiuni care vă afectează destul de tare și care vor fi desconspirate într-un cadru social, într-un cadru cu mai mulți oameni. Vor apărea restricții, vor apărea limitări, atenție la probleme cu legea, atenție la semnarea contractelor, atenție la posibile amenzi pe care le puteți lua. Deci trebuie să fiți cu băgare de seamă, pentru că în a doua parte a lunii februarie pentru voi lucrurile se pot da peste cap destul de tare, iar acest lucru să afecteze inclusiv relația cu partenerul, da? Practic toate stările astea ale voastre și tot ceea ce se întâmplă cu voi să ajungă să se răsfrângă și în cadrul cuplurii din care faceți parte, iar asta să streseze și mai tare și să amplifice ceea ce deja se regăsește în planul vieții voastre.
Așa că dacă vă știți cu musca pe căciulă, atunci ar fi bine să mai lăsați puțin din aerele de superioritate, din impulsivitate, poate chiar din tupeu și să înțelegeți că dacă ați făcut o greșeală, important este să vă asumați, da? Și să găsiți soluțiile prin intermediul cărora să și rezolvați această problemă. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Săgetător în luna februarie. Înainte de a extrage mesajul de la cărțile oracol, am să vă citesc și un citat din această cărticică cu mesaje de iubire. Având în vedere că ne aflăm în luna iubirii, haideți să vedem ce mesaj are acesta pentru voi. Iubirea este prețiosul talisman ce face ca această lume să fie o grădină. Uite, plantează iubire și vei culege iubire. Altfel, vei culege ceea ce semeni. Haideți să vedem și cărțile oracol ce mesaj au pentru tine. Ok. Haha, ce frumos! Potențialul tău este nelimitat, iată. Dar cheia este tot la tine. Și este important să vezi ce faci cu această cheie, da? Dacă o folosești când trebuie și cum trebuie ca să deblochezi potențialul de care ești capabil și care se află în interiorul tău. Dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna februarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!